Ce mă, ursule? Ce mă? Ce mă? Te spargem figuri? Ai, nu, mă! Mă! Mă, nu mă nebuni! Ce? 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 Tu nu ești prea tânăr. Au, au. Au, au, au. Ce faci? Dacă vin, ce faci? Ți-i foame, a? Hai, pune-mă aici să mănânci. Mănânci aici? Hai. Bravo, ursule. Ce? Du-te și mănâncă. Du-te, mă, și mănâncă, mă. Mă, du-te și mănâncă, mă. Hai, du-te și mănâncă. Du-te și mănâncă. Hai. Hai. Așa, bravo, ia să văd. Apă ai? Este apă la băiatul. Ce, mă? Of, Doamne, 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 Doamne.